Momente istorice au trăit în această duminică și credincioșii din localitatea brașoveană Văleni, biserica cu hramul Sfântul Ierarh Nicolae, ridicată între anii 1938 și 1941, a fost târnosită astăzi de înalt preasfințitul părinte Laurențiu, mitropolitul Ardealului. După slujba de târnosire, ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie în lăcașul de cult. În cuvântul de învățătură, înalt preasfinția sa a explicat rânduiala târnosirii unei biserici, dar și înțelesurile duhovnicești ale Evangheliei citite astăzi. Împăratul cine este? Dumnezeu, Creatorul, a venit să ceară socoteală și va veni să ceară socoteală când? Fiecare dintre noi în parte, noi vom da socoteală. Când murim, imediat, atunci numai sufletul merge la judecată, dar la sfârșitul veacurilor, când sufletele se vor uni cu trupurile, întreaga ființă va da socoteală cum s-a folosit de dragostea pe care ne-a împărtășit-o nouă Dumnezeu prin Fiul Său, prin Iisus Hristos. Judecătorul, dreptul judecător, este Fiul. Mântuitorul a spus: Tatăl nu judecă pe nimeni, ci toată judecata a dat-o Fiul. La finalul slujbei, părintele paroh Claudiu Vasile Popa a fost hirotesit iconom. Întreaga comunitate astăzi, îmbrăcată în haine de sărbătoare, a primit binecuvântarea înalt preasfințitului, cât și târnosirea Sfintei noastre biserici. După cum spuneam, comunitatea împlinește 816 ani de existență documentară, pe 6 septembrie. De drept urmare, un cadou mai frumos decât acesta nu se putea. Mulțumim înalt preasfințitului părinte Laurențiu, mulțumesc familiei mari și mici. Cu această ocazie, înalt preasfințitul părinte Laurențiu a oferit acte de cinstire fostului primar Ioan Iancu Boeriu, profesorului universitar Nicolae Popoviciu, consiliului parohial, ctitorilor și binefăcătorilor.